această seară prin programul nostru artistic care ilustrează lumea sărbătorilor de azi la Boviștilor Moș Crăciun. Și cum din acest tablou nu puteau lipsi colindătorii, i-am invitat pe colegii noștri mai mari să ni se alăture. Ei sunt elevii clasei de pian și muzică ușoară, conduși de domnul profesor George Buc. Dragi părinți, scumpe mămici, bunicuțe sau bunici, ce v-ați adunat aici? Astăzi vom da o sărbare, căci e mare sărbătoare. Vom cânta, vom recita, dar dacă pe aici colea vom greși câte ceva, să nu vă întisați și nu vă descurajați, căci bine ne-a pregătit și la repetiție niciodată n-am greșit. Dragi părinți și frați mai mici, știți de ce ne aflăm aici? Vreau să-mi răspundeți la o întrebare printr-o simplă ghicitoare. Cine a sosit la noi, la ferestră și a pus flori? A sosit cu gelul ei, cu zăpadă și polei. Iarna este a ghicit și la noi a venit. A sosit cu oană, nuci și stălă de tabă și bornesc copii acum cu patine la drum. Din cerul mohărâse ce steluțe albe, copacii fără fructe, am pus frumoase salbe. La ceasul alb al verii, am venit câmpia, adăpostit în sfânt, nădejdea bucuria. În casă? În casă la căldură, cu candela aprinsă, cu gândul la cel vechi, cu masa mare închisă, copiii și părinții, cu mica și cu bunul, așteaptă toți Crăciunul. E Crăciun, e sărbătoare, dar mă întreb dacă nu știm în această rece seară ce sărbătorim? Nu știm? Nu știm că s-a născut Iisus, Iisus la Sfânt, acolo cer heruvim în cor de slavă cânt. Să dați un bun și livrezi, Hristos s-a născut, bucurie neîncetată nouă ne-a adus. Domnul Hristos s-a născut, om pentru noi s-a făcut, bucurie neîncetată nouă ne-a adus. Păstorii cu fluierele pe rând măresc și ca la nou împărat daruri cinstesc. Auzi din rășită mâie, mila Domnului să fie, mila lui cu lumea toată și până în vecie. Auzi din rășită mâie, mila Domnului să fie, mila lui cu lumea toată și până în vecie. Noi știm că plouă pe pământ, visare și lumină, noi știm că la Cămcer Sfânt e dragoste divină. Noi știm, dar nu uita copile, cum te-a născut Iisus, acolo nu un fiu păpaie, dar magii de-a fi. Noi știm că cerul s-a înnoit și lângă el pământul și îngerii cântă în cer și la noi cofot linduri. Bravo, Maria, colinde? Colinde, colinde, vremea colindă, că-și gheața se întinde, asemenea oglindilor. Sunt copii colindători, în ajun de sărbători, sunt copii voiniței, cu glasul de clopoței, și toți nu se opresc din colindat, până ce toți m-au ascultat, povestea lui Iisus de lăudat. Pune deasupra creștine, cântă blând colind cu mine și deschideți inima să intre în casa ta în seara ajunului Spiritul Crăciunului. Și deschideți ușa larg ca să treacă peste prag, de cu seară până în zor și de colindători. Vine, vine iară, Hristos pe acest pământ, tânărul trai, cu multă dai, vine din cer, hai repede, tânărul trai, cu multă dai, vine din cer, hai repede. El vine leagăn verde, de îngeri apuntați, să spere lumea noastră de rău și de păcat, tânărul trai, cu multă dai, vine din cer.
gene mi s-a pus, privesc cu rază să străgea și cam pe sus. Fare neasculos, mi s-a topit sub plante, venirea Domnului Hristos, o simulă la plate. Apropii că sunt pesatele, Iisus înăță a toți, că este neputătit. Colindița nu-i mai multă, să trăiască cine ascultă, sus la cerul o înălțăm și la gazdă o închinăm. O închinăm cu veselie și cu mare bucurie, că am ajuns seara de ajun a bătrânului Crăciun. Sus mai sus v-am înălțat, ce-am știut noi v-am cântat, să rămâneți sănătoși, sănătoși și bucuroși, că am ajuns ziua cea sfântă când colindele se cântă, sărbătoarea lui Hristos, să vă fie de folos, să vă fie de folos. Să apropie Crăciunul cu bradul podobit, Iisus de cele taină să ne întâlnesc merit. Eu știu că s-a născut Iisus, iar bunica mi-a mai spus că în seara de ajun o să sosească Moș Crăciun. Oare a pornit la drum, avem promisiuni, că moșul vine la noi acum, dar uite, ceasurile sunt înaintate și sunt pregătite toate. Eu sunt pregătitoare, dar nu se lasă în ceas. Pentru că copiii nu ia ceva și jucăm. A plecat? A plecat într-o Cât de mult doveșnicie și nu poate obosi că iubește pe copii. L-așteptăm pe Moș Crăciun, vai de bate inimioara, unde-o fi moșul acum? L-a venit cu sănioara, oare ce s-a întâmplat? Nu vi se pare că a întârziat? Poate răcit sau poate să fi rădăcit. Data viitoare o haltă să-i dăm. Să nu avem emoții atunci când îl așteptăm. Sonia, pana, firma. Sau poate moșul face un păpat. Sau poate o fi positurent. Că doar fi doar poate vine cu vaporul și l-o fi lăsat motorul. Te spuneai pe Somilovi, de la noi